ce. La televizor sau în dormitor, lumea se iubește. Oamenii sunt actori, casa e un decor într-o mare poveste. Baby, mi-e dor să ieșim din decor. Știi că luminile se sting. Să zbor cu tine spre stele, mi-e dor de o iubire ca în filme, știi. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Să ne iubim iar ca doi copii. La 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 la, la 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 la, la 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 la. O iubire ca în filme, știi. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Să ne iubim iar ca doi copii. La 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 la, la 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 la, la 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 la. O iubire ca în filme, știi. Elvira, mulțumesc că o trimis pe Florica. O să mă aștept să-i fac lui Ștefan o supă. Da, o să am grijă, știu că e devotată lui. Iartă-mă, sună cineva la ușă, trebuie să deschid. Da, sigur, o să fiu fermecătoare. Bine, la revedere. Bună, intră. Bună, ce faci aici? Asta aș putea să întreb eu pe tine. Păi am venit la Ștefan, unde e? Ștefan nu e acasă. Cum nu e acasă? Cred că ar trebui să mă prezint. Adina Andreescu, logodnica lui Ștefan Varga. Iartă-mă, poți să repeți? Ești... Ștefan este logodnicul meu, da. Nu vrei să luăm loc, să vorbim puțin? Ba da, ba da. De acolo. Vrei o cafea sau... Nu, nu, mulțumesc, nu vreau cafea. Dar mie Ștefan la sosai mi-a spus că voi doi nu sunteți împreună. Ștefan nu voia să mă compromită. Nu mai avem de ce să ne ascundem acum, pentru că aseară m-a cerut în căsătorie și am acceptat. Te rog mult să nu spui nimănui că m-ai găsit aici. Părinții noștri încă nu știu, e o surpriză, știi? Ai mei sunt mai conservatori și n-aș vrea să afle că, știi tu, mi-am petrecut noaptea cu el înainte să... Stai liniștit. Nu mi-ai spus de ce îl cauți pe Ștefan. Am auzit că a fost atacat și în calitate de psiholog am venit să văd cum se simte. Atacat? Ei, deci am un plan prin care Bela o să creadă că Bobby Parai a pus niște oameni să-l bată pe iubițelul ei. Bravo, mă, ești un bou genial. Singurul care trebuie să-l fac este că trebuie să pun portofelul lui ăsta la Bobby Parai. Păi și cu gorila lui ce faci, mă? Care gorilă, mă? Care, mă, Mentosan? Păi ce ăla e gorilă, mă? Ăla e spălătoreasă, călcătoreasă, ce vrei tu? Damă de companie, dar într-un caz gorilă. O fi, el ține la banii lui Bobby, mă. Auzi, știi ce, mă doare în cur de bani lui Bobby, băi? Păi ție-ți pasă numai de banii tăi. Nu? Băi, tu ce faci, mă spionezi? Hă? Păi nu eram tovarăși, frate. Ia zi, de unde e toarta lovele? Că de muncit nu muncești, de spar bănci nu spargi? E treaba mea de unde am eu bani. E treaba ta? Da, e treaba mea. Vezi că nu-mi place chestia asta. E parcă aveam încredere, mă, unul în altul. Da, nu-mi place mie chestia asta. Nu te interesează tine chestia asta. De unde îți dă ție Zuzu atâția bani? Nu te interesează, am spus. Mă interesează, nu? Măi, fiica, ce e balta asta aici? Pune mâna și șterge. Ce faci? Ia uite cum stă. Ce fac? Calc, nu vezi? Ce zici? Că nu te aud. Calc!
Uite-te bine la mine, poate mărești și tu salariul. Băi, fetiță, eu acum am niște probleme. N-am niciun chior. Ce vrei? Hai, șefa, tu faci mișto de mine. Parcă eu nu văd câți clienți sunt în fiecare seară în bar. Hai că nu înțelegi nimic. Păi, explică-mi, poate pricep. Jur să nu spui nimănui? Jur. Jur. Auzi, tu ai omorât pe cineva? Ei, am omorât pe cineva. Am ipotecat barul, n-am omorât pe nimeni. Ia și șterge ca lumea, că nu e bine. Am ipotecat barul pentru că am avut niște probleme și n-am avut altă soluție. Asta e situația. Ce ai făcut? Am ipotecat barul. Ce să fac? Uite, de asta sunt supărată pe Ioana. Doamne, Dumnezeule, ce e aici? Pentru că vrea, acum știi, am impresia că vrea să renunțe la bar pentru că nu trebuie să afle sorsa că ea lucrează la noi. În fine. Stai puțin, că pe mine m-ai pierdut. Eu nu înțeleg ce legătură are sora Ioanei Nu sora, cu nu, stai barului. puțin, nu sora, Ioana e problema. Măi, Vica, trebuie să recunoști că bărbații vin la Princess Bar pentru Bela, da? Da. Păi, dacă Bela pleacă, ce se întâmplă? Păi, se întâmplă că ne pierdem clienții, nu? Ne pierdem clienții, ne pierdem bănuții. Ne pierdem bănuții, ne ia banca barul. Ai înțeles? Am înțeles. Asta e. Ștefan a fost sau n-a fost atacat? N-a fost atacat. Cine ți-a spus prostia asta? Păi, Ștefan e mai în formă ca niciodată. excelent, da. Nu știu, ți-am zis, ăsta e singurul motiv pentru care am venit. Am auzit că a fost atacat și în calitate de psiholog am venit să văd cum se simte. Nu... Da, sigur, de asta, stai știi? liniștită, altfel ce-ar fi căutat psihologul logodnicului meu la el în apartament? Păi, tocmai. Adică, din câte știu, psihologii nu dau consultații particulare, nu? Dar nu știu cine ar fi putut să zică asta. Vai, nu se poate. Să vezi că Ștefan a inventat povestea asta ca să mai rămână cu mine acasă. Doamne, știi, noaptea trecută a fost un vis. Ștefan e foarte pasional. Iartă-mă. Chiar nu pot să mai stau. Băi, hai, mergem la farmacie, luăm calmantele astea și după aia te parchezi direct în pat, da? Întâi trecem pe la Ioana să-i spun că nu ne putem vedea cum am Păi ți-a stabilit. zis doctorul să stai în pat, stai dracu în pat. Nu ne putem vedea în oraș, dar asta nu înseamnă că nu pot să o chem la mine acasă. Bă, da, te-a prins rău de tot, gagica aia. Dragul meu, A, sunt îndrăgostit. da, bine. Sunt atât de îndrăgostit încât mă gândesc să o prezint lui mama. Hai, mai zi odată. Ai auzit foarte bine, eu prezint lui mama. Elvira? Elvira, vreau nunta asta să fie spectaculoasă. Adică vreau să vină televiziunile, să voiască presa. Așa, să fie totul pe prima pagină. O să alegem cu grijă invitații. O să alegem, da. Trebuie să facem lista. Dăm ceva de scris. Nu facem nicio listă acum. De ce? Pentru că mai întâi va trebui ca fiica ta să-l convingă pe Ștefan să ia de nevastă. Aoleu, așa e. Și sper că o să profite de faptul că încă nu s-a întâmplat nimic între el și psihologa aia. Mă scuzați, doamnă. Ce e? Vă caută de la internat. Cine? Doamna directoare. Da, doamna directoare. Ce s-a întâmplat? Cum adică să fie exmatriculată Dana? Asta nu se poate. Îmi pare rău, Dana, nu pot să te ajut. Ai încălcat clar regulamentul internatului. Păi și o să mă exmatriculați? Știu că după această exmatriculare va fi greu să fii admisă într-o altă școală la fel de bună, dar ai comis ceva nepermis și trebuie să suporți consecințele. Da, aveți dreptate. Dana, tu ai citit regulamentul internatului? Chiar eu l-am citit, doamnă directoare. I-am spus foarte clar. La noi în școală, fără telefon mobil, fără băieți, tot timpul în uniformă și fără machiaj. Și uitați-vă la ea, e toată mucegăită pe la ochi. Dana, îți pare rău măcar? Doamnă directoare, dacă o să cedați, să știți că reputația școlii noastre va avea de suferit. O să se spună că la noi disciplina lasă de dorit. Da. Da, îmi pare rău, doamnă directoare. Știu că sunt vinovată, dar o să accept consecințele.
Acum te rog, du-te și adună-ți lucrurile și să te speli. O conduc eu. Poftim cu mine, domnișoară. Hai. Ca să fiu sigură. Ce a făcut de exmatriculată? Nu mi-a spus. Și ce faci? Ce faci acum? O iei acasă? Nu. Dana nu se mai întoarce niciodată aici. Nu știu, o să fac o donație internatului. Dana nu se mai întoarce acasă. Dar să știi că internatul nu are probleme financiare, adică el se bucură de o reputație extraordinară și nu problema financiară e problema lor. Constanța, tu nu știi că banul dictează? Nu mergem întâi în cameră să-mi iau bagajele? Nu, mai întâi o să ștergem vopselele astea de pe față. Ia uite că tine arăți ca o stricată, ia uite-te la tine. Că mă demachez singură. Lasă că te demachez eu cu apă rece. Nu vreau. Să-ți treacă odată pentru totdeauna. Să te înveți minte, să nu mai umbli așa, că o stricată. Ce-i face? Te răzbună pe ea. De ce? Oricum au exmatriculat-o. Pentru că e domnișoară bătrână și deprimată, de asta. Mă ajut sau nu? Nu știu ce să zic. Bă, ce fițe ai în cap, mă. Ce ți-am cerut mare lucru? Să o rogi pe Ileana, să o tragi de limbă, să spună ce-i cu tipul ăla al Ioanei? Dar mai las-o în pace pe Ioana, parcă ai făcut o obsesie pentru Ioana. Parcă îți plac scandalurile astea. Stefi, te rog. M-am sărutat cu Geo. Hopa! Bine, eu l-am sărutat, dar nu contează, sigur i-a plăcut. Dar eu trebuie să aflu ce-i cu vițelul ăsta, nu al Ioanei. De ce? Pentru că dacă e ceva serios, am și eu șanse cu Geo. Complicat? Zi, mă ajuți? Tu nu înțelegi că nu pot să mă mai las să folosesc cabinetul? Mi-ajunge prin ce stres am trecut. Ia uite-mă, și la tine. Fiță de asistentă. Nu pot să vă mai las să folosiți cabinetul. Hai să auzim. Vreau să mă ajuți să afli de la Stefani tot ce știe Izabel de Ștefan. Poți? Cum? Eu știu, nu știu. Dar de măcar o idee. Bela, ce-ai pățit? Ștefan se însoară cu Adina. Ce? Mă duc ca o proastă la el acasă, că e bolnav, că e la pat. Și alimentează toată chestia asta ca să stea cu Adina acasă. Cine e asta? Aia cu care vrea măsa să-l însoare. Nu vrea nicio maică să-l însoare. El vrea. Cum să vrea el, că Florica a zis că nu iubește? Păi și atunci ce căuta aia la el în apartament? Nu mai avea apă acasă sau ce? Vai de mine, Ioana, ce pasional ești, Ștefan! Bela, nu mai plânge. Lasă mai bine, nu te merită și asta e. Hai că nu mai pot să stau. Trebuie să ajung la cabinet. Gata, pupușă, nu mai pot. Ștefan ăsta o să-mi o plătească. Bela. Ba da. Trebuie să te oprești aici. Bela, sunt deschid. Ai mințit și tu, am mințit și el. Gata, mergi mai departe. Uită. Nu, Diana. Eu când i-am zis că îl iubesc, n-am mințit. Și el ce face? Își bate joc de mine și de sentimentele mele în halul ăsta. Du-te și treabă. Du-te. Ileana, unde pleci? Mă duc la cabinet, am întârziat și mă simt și prost că am lăsat-o pe Ioana așa tristă. Tristă? De ce era tristă? Tipul de care e îndrăgostită se însoară cu alta. Ce chestie. Nu prea are noroc în dragoste, Bela. Da, dar nu știu ce-i cu ea. În ultimul timp nu-i mai iese nimic bine. Hai, pa! Pa! Serios, femeia asta are nevoie de un psihiatru. Doamne, sper să nu ajung niciodată așa. Păi așa o să ajung dacă nu găsești mai repede nimic. Hai. Acum chiar că poți să-ți faci bagajul. Vă place? Va fi exmatriculată pentru că n-a respectat regulamentul
Și ce păcat, măcar a început să o placem. Da. Poate înveți și tu ceva, Vanessa, din asta. Sigur, cine se aseamănă, se adună. Uf, cât... Ștefane, tu ești ok? Nu, arăți ca dracu. Hai acasă mai bine. Nu mă interesează. Trebuie să o văd. Hai mă acasă, mă, ascultă-mă pe mine. Băi, Ștefane, ce n-ai băi așa ca târmă, ha? Ți-a zis doctorul să stai liniștit, că altfel intri în spital. O să mă îngrijesc mai târziu, trebuie să o văd. E 3? Da, e 3. Ileana! Ascultă-mă, te rog. De acum ai să dai rețete numai pacienților pe care ți indic eu. Iar în carnetul ăsta ai să treci toate datele lor. Domnule doctor, nu e mai ușor să dăm pacienților rețetele ca să nu mai ținem socoteală cui dăm și cui nu? Nu. O să faci așa cum îți spun eu. Asta e prima lecție pe care trebuie să o înveți. Am înțeles. Și te rog foarte mult, nu mai amesteca gumă în cabinet. Iertați-mă, domnule. Bună ziua. Am o programare la ora 3. Mă numesc Valentin Ardeleanu. Poftiți. Mulțumesc. Bine că nu sunteți Napoleon. Bună ziua, domnule doctor. Am o programare la ora 3. Mă numesc Valentin Ardeleanu. Mulțumesc frumos. Stai, cum te duci? Dar nu este cabinetul Ioana Ionescu? Da, este... Da, nu înțeleg cum îndrăznești să vii până aici. Vine să cred că m-am mințit în halul ăsta. Nu vine să cred. De ce, mă? De ce? De ce? Florica? Ce cauți, mă, aici? Ce e, drag, aici? Te-ai dat afară Ștefan până la urmă, nu? Nu, mă mut la București. Ca să vă spionez mai nou. Și pe tine, și pe Ștefan. Ne cunoaștem? Ți se pare că ești cinic? Eu am pus o întrebare și aștept un răspuns. Este sau nu este cabinetul Ioana Ionescu? Și Nu plec sunt până obligată să-ți dau niciun răspuns. Așa că te rog frumos să pleci. E o întrebare simplă. Este sau nu este cabinetul Ioana Ionescu? Este, dar nu... Dar nu ce? E măritată, nu? E logodită? De ce te porți cu mine ca și când aș fi făcut ceva rău? E măritată, nu? Și m-am mințit. Nu e liberă. Tu ești? M-am săturat de tâmpenia asta. Da? Doamna Elvira mi-a poruncit asta și mi-a mărit și salariul, chiar foarte mult. Auzi? Sper că ai zis nu. Păi, femeia asta e incredibilă. Nu, n-am avut cum, vai, deci a fost un scandal îngrozitor. N-am avut ce... Să știi că Elvirei este teamă că Ștefan o să lase pe urâta aia de Adina din cauza ta. Zici să stea liniștită. De ce? Tu ai văzut cum îi sclipă ochii când se uită la tine? Ce să facă? Nu sclipea niciun ochi, Florico. Te înșel tu și a bătut joc de mine. Asta a făcut. Niciun ochi nu sclipea. Mă scuzați, credeam că este cabinetul Ioanei. Ce? E pacientul meu? Nu mi-aduc aminte de el. Au sunat de la cabinetul de deasupra. Și? Au spus că a scăpat un nebun. Păi să-i fac atunci un calmant. Nu, stați liniștit, că deja au venit și l-au luat. Stați liniștit. Mă scuzați. Trebuie să ai o explicație foarte bună pentru asta. Unde este Diana? Secretara Ioanei, nu Diana? Nu știu. Ascultă-mă cu atenție, eu iubesc pe Ioana. Și dacă asta e o schemă de ei ca să mă facă să uit sau să nu mai dau de ea, să știi că nu-i reușește. Acum, dintr-o dată, o iubești pe Ioana, nu? Da, o iubesc. Și eu nu plec de aici până nu vine Diana și nu-mi dă adresa Ioanei. Dar eu nu înțeleg de ce vrei tu să o vezi pe Ioana.
Nu ți ajunge cât rău i-ai făcut? Ce limba vorbești? Nu înțeleg. Eu iubesc pe Ioana. Și o să mă însor cu ea. O să ce o să faci? Da, se însoară cu Adina. Mincinosul naibii. Toți bărbații sunt la fel. Are dreptate Zuzu. Nu, mă, proastă și eu că l-am crezut. Stați mai puțin, măi. Eu cred că Adina nu este iubită lui Ștefan. Tu n-auzi, mă, că i-a zis că chiar ea? Azi am fost la el acasă și mi-a deschis Adina. Și într-un fel sau în altul mi-a dat de înțeles că aproape sunt în luna de miere. Ce vrei mai clar de atât? Nu, eu nu cred așa ceva, fetelor. În primul rând, doamna Elvira nu face nimic degeaba. Stai liniștită. Și în al doilea rând, de ce mai veneam eu aici, mă trimitea pe mine aici să spionez dacă Adina era cu Ștefan? Nu. Stai liniștită. Ce vrei să spui? Vreau să spun că vaca aia de Adina te-a cam mințit. Florica, stai puțin, păi și ce căuta la el acasă? Nu. De ce mi-a spus că e logodită cu el? Pentru că, vezi tu, așa sunt unele femei disperate. Iar Adina e un specimen aparte. E rea. Ar face orice să se mărite cu Ștefan. Știi ce? Eu zic să-l uiți. Păi, a început totul ca un vis, într-adevăr. Dar nu vezi că se transformă în coșmarul vieții tale? Asta vrei? Auzi, Diana, dar nu crezi că aș fi mai nefericită dacă aș trăi în nesiguranța asta? Ha? Nu știu, nu mai cred nimic. Nu știu. Eu zic să-l consider mort, nu știu, ca și când nu l-ai cunoscut niciodată. Ție nu-ți ajung problemele pe care le ai cu Raluca? Hai, Ștefan, hai, răspunde odată. Of, ce mă fac eu cu ăsta? Hai, bă, moșule, că stai de oră cu gagica aia. Despre ce femeie e vorba? Dar cu cine vorbesc? Adina sunt, Laurențiu. Cu ce femeie umblă Ștefan? Păi ce am zis eu că e cu o femeie? Te rog, nu mai aburi atâta, zi odată cu cine e. Cu Ioana, cu cine să fie? Nu trebuia să mergeți la doctor? Da, am fost, i-a zis doctorul să ducă acasă, stai liniștit, dar el a insistat să se ducă să o vadă. Laurențiu, deci nu mă interesează cum îl iei de o aripă și mi-l aduci imediat acasă, ai înțeles? Să nu mai dau a doua oară telefon după voi. Tu chiar vorbești serios? O iei pe Ioana de nevastă? Pe cuvântul meu de pionier. Uite ce. Eu ți-am răspuns la toate întrebările. Acum e rândul tău. Explică și mie ce se întâmplă aici. Ăsta e cabinetul Ioanei? Ioana vine dimineață. Doctorul Schwarz după masă pentru că e unchiul ei. E o tradiție în familie, toți sunt psihologi. Ah. Înțelegi? Da. Te rog frumos, dă-mi numărul ei de telefon, nu știu, mobil, fix, orice. Trebuie neapărat să vorbesc cu ea. Dar nu pot. Regula cabinetului e că nu putem da numărul de telefon pacienților. Da, doar ești pacientul ei, așa ai spus. Trebuie neapărat să vorbesc cu ea. Te rog frumos, ajută-mă cumva. Am o idee pe care am uitat-o. Fii atent, tu îmi lași mie un mesaj, eu îl transmit Ioanei, doar dacă ai încredere în mine. Am încotro? Ok, fii atentă. Îi spui Ioanei că nu ne putem vedea la masă așa cum am stabilit, dar că o aștept la mine acasă. În regulă? Să zicem că te cred. Altceva? La mine acasă, Ștefan Varga. Ileana. Ileana, îmi pare bine. Ții minte ce ți-am spus, da? Nu ne putem vedea la masă așa cum am stabilit, dar că o aștept la mine acasă când poate ea. Ok. O să-mi fie dor de tine. Câteodată ești chiar simpatic. Și mie o să-mi fie dor de voi. Chiar și de tine, Raluca. Chiar dacă la început nu m-ai putut suporta. Hai că se vedea pe fața ta.
Dar important e că până la urmă mi-ai devenit simpatică. Îmi pare rău. Sincer. Uite, pleci tocmai când începusei să-mi placi. Ai grijă cu Dragoș, da? Da. De-abia sâmbătă îl văd. Tu, Magdalena, poate reușești să scapi și tu de scârboșenia de anatomie. Da? Și tu, Gloria, ai grijă să păstrezi bursa, da? Promit. Și poate devii cât mai repede iubita lui Mircea. Nu, lasă-mă. Oricum, îți mulțumesc foarte mult pentru că ai fost aici și vreau să te împaci tu mai bine cu mama ta. Aoleu. Mă, că e misiune imposibilă ce-mi cer tu. Dar o să încerc. Oricum, important e că am câștigat bătălia, nu? Da. Liberă. Ești foarte curajoasă, Dana. N-aș fi putut niciodată să fac ce-ai făcut tu. Oricum o să-mi fie dor de tine. Hai, gata cu smiorcăielile. Ne vedem un weekend la mine, da? Dana, te cheamă doamna directoare. Da, sunt gata. Nu lua încă bagajul cu tine. Hai. Durează o veșnicie până vine doamna Apostol. Mai bine mă duceam eu după Dana. Da, doamna directoare. Dana, vreau să-ți spun... Mamă, ai venit deja să mă iei? Nu-ți e rușine? Nu-ți e rușine să te porți ca ultima prostituată și să mă faci de râs? Și de când fumezi tu? Auzi de ce te comporți așa cu mine? Te rog să-ți ceri iertare. Da, îmi pare rău. Gata. Am făcut de data asta o excepție și te-am iertat. Cum adică m-ați iertat? Doamna directoare, dar m-ați exmatriculat, eu nu merit să rămân aici. Uite, acum cred că ar fi mult mai bine să pleci. Sunt sigură că ai de vorbit cu mama ta. Mulțumesc. Sper să nu se mai repete. Nici o grijă, doamnă. Ieși afară. Ați văzut că regretă, sincer. În sfârșit. Am crezut că mor de îngrijorare. Cum te simți? Cum arată? Păi dacă umbli aiurea pe străzi, eu ce să-ți fac? Uite, stai jos, hai te rog. O să mănânci și după aia te așezi în pat și îți fac un masaj să te relaxezi, da? Eu am făcut supa. Florica n-a ajuns. Adina, noi doi trebuie să vorbim. Mă duc la farmacie să-ți iau medicamentele alea pe care nu le-am găsit. Mersi mult, Laurențiu, mersi mult. Adina. Ștefan, ești cam galben. Eu cred că ar trebui să te duci în pat. Adina, trebuie să pleci. Mănânci după... Dar cum să plec? Nu poți să te las. Uite și tu în ce hal ești. Trebuie să am grijă de Adina, tine. pot să am grijă de mine și eu. Ah, iubitule, te comporți ca un copil răsfățat. Nu sunt iubitul tău. Nu te iubesc, Adina. Te rog frumos, pleacă. La ora asta, Dana e deja liberă. Da, dar să o crezi tu. Ia uite unde e bagajul. Da, chiar. Oare de ce? Domnișoara Matilda, crezi că a scăpat ocazia să ne facă morală? Îți dai seama. Fetelor, sunteți așteptate în sala de studiu. Acum? Voiam să așteptăm pe Dana cu bagajul. Nu mai e nevoie. Doamna directoare s-a răzgândit și nu mai exmatriculează. Vă aștept. Și zi așa, ai scăpat de Adina. Mă îndoiesc că se dă bătut așa ușor. Băi, am scăpat la țanc pentru că trebuie să apară Ioana din moment în moment. Trebuie să apară Ioana din moment în moment. Și? Vrei să rămâi singur? Vrei să rămâi singur? Gata, moșule, plec. Plec, Mira. Auzi, da. Mă gândeam așa că toată povestea asta cu Ioana mie îmi cam pute. Nu știu eu încă ce e, dar aflu. Te rog eu frumos, poți să afli și tu un pic mai târziu? Da, mă, gata, hai că plec, stai. Laurențiu, puțin mai târziu, te rog. Mă, ceva, da. Bună supa făcută asta. Hai că plec. Auzi? Ai grijă, mușule. Dacă Ioana asta ta e așa frumoasă cum spui, s-ar putea să nu fie chiar așa de singurică. Ai grijă. Mănânc și eu ceva.
venit al 3-lea război mondial și eu nu știu? Când ați terminat să mă sunați și pe mine. Stai, mă, unde pleci? Ce ai? Voi știți că din cauza voastră era să rămân astăzi fără slujbă? Ei, nu. Asta pentru că a venit Ștefan să te caute Ioana la cabinet. De ce? Păi nu pot să cred, parcă vrei să te răzbun pe el. Oricum n-a descoperit nimic. A lăsat un mesaj pentru tine, în schimb. A zis că nu poate să te scoată în oraș. Doar atât a zis? Nu, a zis să ia cina împreună. Da, și nu ia cina cu ei și Adina? Nu, a zis că vrea să ia și de nevastă. Ce ți-am zis? Nu, își bate joc de amândouă. Sigur își bate joc de amândouă. Mie mi s-a părut destul de sincer. E, ți s-a părut sincer pe dracu, nu? Pleci undeva? Da, mă duc să aflu tot adevărul. Poate-i spui și lui tot adevărul. Știi cum că ești dansatoare într-un club? Am venit să vorbesc cu șeful tău. Trebuie să-l anunț mai întâi să văd dacă te primește. Nu te primește. Hai să ne mișcăm mai cu grații. Uite că dau drumul la cronometru. Băi, bubule, șeful unde e mă sacoul de la pantalonul ăsta? Unde e? Era aici. A venit Geo să vă vorbească. Ți-a zis ce vrea? Mhm. Hai să vedem. Ia zi-o. Am venit să vorbim despre Ioana. Sper că nu te deranjez. Te ascult. În timp ce noi umblăm ca proștii după ea, ea are pe altcineva. Da. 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 Ce ți-ai uitat, mă, disperatule, mă? Oh, că mi-a dat Dumnezeu prieteni. Vin. Vin acum. Băi, dar ești ceva... Mă doare. Foarte bine. Asta e pentru că ți-ai bătut joc de mine, Ștefan. Ce-am făcut? Nu mai face fața asta de victimă, să știi că m-a aflat foarte clar că o să te căsătorești cu Adina. Cine ți-a spus ție asta? Logodnica ta în persoană. Și nu am pălmuit-o atunci, deși mi-ar fi făcut mare plăcere. Apropo, felicitări, Ștefan. Îmi spui și mie ce ți-am făcut de te porți așa cu mine? Îmi spui și mie de ce îți bagi joc în halul ăsta de mine, Ștefan? Pentru numele lui Dumnezeu, tu o crezi pe Adina? Nu vreau să mă însor deloc cu Adina. Jur că nu o să rămân așa. Dă-mi un singur motiv pentru care te-aș crede. Pentru că mă iubești. Cine ți-a spus ție asta? Pentru că te iubesc. Ochii tăi mi-au spus asta. Și săruturile tale. Termină. Ce? Ți-e frică să-mi spui că mă iubești? Mă iubești. Bine, și dacă nu te căsătorești, ce căuta femeia în casa ta? Și toată noaptea. Ștefan? Adina? Adina,
Încearcă să mă cucerească. Mi-a băgat mama în cap că trebuie să se mărite cu mine și m-a văzut că sunt bătut, că sunt lovit, că sunt zdrențe și a încercat să se instaleze aici. Adică Adina e acum aici? Adina e aici acum? Ioana! Adina nu e aici. Nu pot să râd, te rog. Am trimis-o acasă că te-am invitat pe tine la masă. Iartă-mă. Auzi, tu așa faci întotdeauna? Dai cu buta și după aia întrebi? Nu, lasă. Uite, uite aici, dacă uite. Cum o să întreacă că ai venit? Ioana are un iubit. Îl cheamă Ștefan. Ioana e liberă să iasă cu cine vrea ea, chiar dacă mie nu convine asta. În plus, nu mi-e datoare cu nimic. Să nu spui că n-alergi de dimineață până seara cu limba scoasă după ea. Mă, adevărul e că Ioana nu ne bagă în seamă pe niciunul dintre noi. Și fii atent că spun verde în față. Nu-mi place. Și tu și Gudi. Asta e. Eu vin să te previn în legătură cu Ștefan și cu Ioana și tu mă jignești. Așa sunt oameni. Nerecunoscători. Să-l pocnesc? Nu-ți convine, poți să pleci. Nu că plec. Tocmai. Oricum, nu cred că ai venit să-mi spui că Ioana are pe cineva. Nu, am venit să-ți mai spun o dată cât de prost ești. O uiparai. Să-l pocnesc? Eu cred că ar trebui să stau un pic mai cu mință. Da, așa este. De ce râzi? Pentru că mă simt prost. Chiar mă simt prost. Nu știu cum am putut să o cred pe femeia aia. Nici eu nu înțeleg cum ai putut să o crezi. Îți e evident cât de nebun sunt după tine? Da, ești un pic nebun după mine. Un pic. Bine, un pic mai mult. Și tu? Și eu ce? Ai de gând să-mi spui adevărul? Ai pe altcineva, nu-i așa? Da, Ștefan, am pe altcineva. Și ca să vin la tine, să te iubesc, să am grijă de tine, a trebuit să-l închid pe el să-l închid în cabinetul meu. Ce cu tâmpenia asta? Cum să am pe altcineva, Ștefan? De ce în glumă să nu mai spui asta? Auzi la el? Iartă-mă, nu te supăra, dar vreau să știu ce secret ascund ochii ăștia tăi frumoși. Ce secret? Ești frumoasă, ești inteligentă, ești sexy, ești plină de succes, celebră. Vreau să știu totul despre tine. Totul?
Got no love under my skin, and my hope is getting thin. I'm missing you.